spus OTV-ul, că aici se uită lumea. Știți? Stupiditatea națională, corpul național, aprinși de la OTV. Te uita Magda, vorbește Magda, foarte cool, să știți. Mă uitam într-o seară, mă uit din perplexitate la asta, să știți, acum ca o paranteză. Și era o întrebare acolo pe ecran, ca să vedeți stupiditatea așa, în floare, paroxismul cretinității. Și scrie acolo pe ecran. Credeți, răspundeți cu da și nu. Trimiteți SMS-ul 114. Credeți că Magda știe să danseze? Da sau nu? M-am gândit, mă, să sun, să-mi consum de la Cosmotec, am și eu așa minut, să-mi trimit, da sau nu? Dar asta este treaba noastră națională. Asta e treaba ta, fată și băiat, sau a mea, dacă știi sau nu asta să danseze. Păi mine mă interesează așa ceva. Păi noi am găsit-o pe erotă, ne-am uitat toată țara, un an de zile, 300 de episoade, cu Santa Barbara, telenovela României, 300 de... O găsit-o, nu o găsit-o, o găsit-o, nu o găsit-o, lăsat să, știți, babele între ele, bă, Ileana, mere, până să te iau cu ochelari înfipte acolo. Noi nu au găsit-o nici în seara asta, ne uităm mâine, că mâine au găsit-o acolo, în cimitir, uităm, au găsit-o un sac, mă, fie, un sac. Concepții despre lume și viață. Eu v-am zis așa mai satiric, anecdotic, și nu cred că am supărat în asta, dar să știți că asta se întâmplă. Și acum vreau să devenim foarte serioși, nu că n-am fost, gândindu-ne ce a spus omul frumos, Iisus de Nazareta, cu 2000 de ani. El a zis că adevărata concepție este să nu fii trup, ci să fii suflet. Fiți atenți ce a zis Iisus. A zis, poți să câștigi toată lumea dacă îți pierzi sufletul. Egal cu 0. Și Iisus ne-a ridicat din praf, din țărână. Iisus a ridicat-o pe o frumoasă de asta cu piercing în nas la o fântână în Samaria. Avea 5 bărbați. Era un tip pe care se ocupa cu de asta materialistă, știți? Avea. Că l-au avut, au murit, poate, cine știe. Ea trăia pentru asta. Și sus la fântână ridică din pulberă o prostituată, o femeie divorțată și zice, tu ești suflet și eu îți dau apă pentru sufletul tău. Eu te pot ierta. Îți pot da demnitate unei femei adevărate. Și Iisus i-a dat demnitate. Mulțimea îți dă concepția. Uite ce face mulțimea. Mulțimea strigă, Baraba! Ce Iisus! Ați văzut filme și în Zefirele am văzut, dacă nu greșesc, tot strigă Baraba. Sunt acolo în piață, este comisarul șef comunist Pilat și strigă, Baraba sau Iisus? Și mulțimea strigă Baraba, că noi nu strigăm Iisus. Noi Michael Jackson, Iisus. Ne omorâm, o leșinat la autopeni când a venit Michael Jackson după Revoluție. Da? Baraba. Și în film, regizorul este super, a pus acolo pe Maria, cred, sau pe Magdalena. Și ea strigă, tăcut, ea strigă din tot sufletul, Iisus, Iisus. Și vine unul și plaș, trage, dă-mă cu Iisus, Baraba. Și trage una și o ia pe femeie. Deci mulțimea vrea pe Baraba. Mulțimea vrea să treci pentru a avea, pentru a te distra și atunci Iisus vine și te ridică. Și te face suflet, nu trup, nu hormon. Ce ești, mă? Vot? Votați-ne că va fi mai bine, mă. Și vedeți ce bine e, e frică aici, înghețăm. Deci foarte bine. Trăim mai bine. Nu contest niciun slogan să zic așa, niciun nou. Dar noi nu suntem voturi, tu nu ești cetățean al României. Octavian Pale l-a întrebat, ce vedeți în România? Și a zis, nu văd cetățeni. Fiți atenți. Asta este ochiul lui Hristos. O să nu văd populație, eu văd suflete. Sunt 22 de milioane de suflete în România. Sunt milioane de oameni care mor în România și mor spiritual, mor în a avea și a se distra, mor sufletește. Și asta a văzut Iisus, slăvit să fie El. El a văzut oamenii nu la nivel de anatomie. Domnul Iisus nu s-a uitat ce ochi are samariteanul. S-a uitat dincolo de ochii. Slăvit să fie El. Și mulțimea era cu piatră în alta, necăjită. Florentina, hai să zicem, prinsă în flagrant, toți cu bolovanii pe ea să o omoară. Dă-i-nea că am prins-o, prostituata care stă pe autostradă în Louvre. Dă-i-nea! Urcă cu tine pe război. Nu mai vedem așa ceva, rușine națională. Au zis mulțimea, așa zis mulțimea, și au prins-o și au băgat-o la curte. Și toți erau cu bolovani. Și cât va face seama? Toți să dea. Și așteptau statul. Statul l-au cerut de la Iisus și au greșit. Pentru că Iisus a văzut un suflet în persoana aia, eu am văzut un trup care trebuie omorât. Și dați-mi, a zis Iisus, dacă voi nu v-a trecut niciodată prin cap o imoralitate, o absurditate de asta sexuală, o fantezie de asta, dacă niciodată nu v-ați împreunat cu ea la nivel de inițiativă, dați-mi dacă nu aveți păcat. Și toți
au dat în ea. Dacă n-aveți păcat, dați în ea, a zis. Așa. Și au dat în ea. Au dat toți în ea, nu? Toți au dat, părând în ea. Nici unul n-a. Li s-a făcut rușine, au rușit, probabil, au stat bolovani și s-au dus. Că dacă omorau pe ea, trebuia să-și facă harakiri și ei. Pentru că și ei erau păcătoși. Și Iisus i-a zis, femeie, nici eu nu te condamn. Eu nu văd în tine o materie păcătoasă, numai niște hormoni în tine. Eu nu, doar secreții de asta. Nu văd în tine o determinare genetică de asta, în care cred, eu știu, homosexuale de asta. Că așa ne-am născut. Ci, zice, eu zic, nu te condamn, du-te, dar să nu mai păcătuiești. Din trup, din materie, o înalță și dă demnitate de suflet, de femei și bărbați. Slăvit să fie Domnul. Să știi, tu, cu internetul, eu, cu televizorul, cu asta, cu tot ce avem noi, săraci, bogați, cum suntem, fric, în cald, cum nii. Vreau să vă spun că noi trăim nu pentru a avea, nu trăim pentru a exista, ci trăim pentru că suntem suflete. Slăvit să fie Iisus. El ne-a dat demnitatea de suflet. Au mai zis, au intuit-o grecii cu daimon, cu sufletul nepieritor, prat, închis, au intuit-o, dar Iisus a desăvârșit-o. Slăvit să fie El. Păi de ce a stat Iisus pe cruce? Pentru că suntem suflete. Tată, m-am culcat cu ea, zice băiatul. Dacă el are 18 ani, 19 ani, zice, m-am culcat cu ea, dar m-am protejat. M-am protejat. Pe cum te-a protejat? Prezervative sunt acum, deci nu e problemă. S-au dat mii de statul la carnavalul din Rio, au dat prezervative. Facem acum prezervative la școală, la educație sexuală. Dar eu îți spun un lucru la cel care ți-a început viața sexuală și ai crezut că te protejezi, sau fată care ești aici, sufletul nu ți-l poți proteja. Tu ți-ai protejat materia, dar nu spiritul din tine. Înțelegeți? Eu când am sărutat prima dată, nu m-am protejat materia, să zic așa, ci eu nu mi-am protejat sufletul. Și m-am simțit, poate după aia, mizerabil. Cum te simți tu după ce ai făcut? Pentru că sufletul nu ți-l protejezi. Trupul, da, să nu te îmbolnăvești, dar nici ăla nu e sigur. Un alt lucru, concepție, și gata cu asta. Iisus ne-a ridicat de la a avea la a fi. Slăvit să fie El. El a zis, vă dau dreptul să fiți copiii ai mei. Slăvit să fie El. Deci nu numai să fii, numai să fii, să ai, ci să fii cu adevărat. Dumnezeu să ne ajute la lucrul ăsta. Haideți să ne ridicăm. Vreau să ne ridicăm, Adi să cânte, dacă să ne cânte o cântare. Și haideți să ne gândim foarte serios în timp ce băieții ne cântă. Și ei nu cântă pentru încălzirea mâinilor noastre.